Câștigă prosopul Bill and Detail dacă ghicești mașinile. Ce mașină e asta? Lamborghini Huracan. Da, bun. Da, ce mașină e asta? Lamborghini Huracan. Asta? G-Class. Asta? G-Class. Asta? Passat B6. Asta? Passat B6. Asta ce? RS7. RS6. Nu, greșit. Hai, RS8. mai ai o încercare. Nu-i RS8. R8. Merge, merge. Ah, da, mă, că Hai că merge. Da, asta? R8. Asta ce e? M4. Nu, nu. M3. Nu, Dar greșit. ce mă e ăla, mă? A, bă, ce mă, nu stai. Și asta ce e? Bă, da. Nu știi? 520. M5, BMW M5 era.